Celui fudul, așa precum se spune, îi stă mai bine când e și prost. Așa a fost odată un cocoșel. Venise pe lume cu pene aurite. Toți puii ce ieșiseră din ou aveau penele în culori felurite, doar cocoșelul nostru le avea aurii. Și tare se mai grozăvea el cu penele acelea sclipitoare. I se părea că nu e nimeni așa de mândru, de frumos, că toate găinușele numai la el se uită. De fudul ce era, sta singur pe ogrindă să-i se vadă bine penele. Nici nu privea la celelalte păsări din coteț. Părinții se uitau cu grijă la grinda unde se proțăpise cocoșelul. Băiatul lor era cu totul altfel decât se cuvenea. Și atâta fudulie nu e bună. Haina frumoasă, se știe, nu te face și mai deștept. Stăpânii cotețului aduceau boabe, aduceau apă. Vino, băiatul mamei, vino să mănânci, cotcodăcea găina mama lui. Vino să bei puțină apă, e proaspătă și bună, cucurigea cocoșul tatălui. Nu pot să stau cu puii ceilalți la oaltă, le răspundea cu glasul ascuțit feciorul de pe grindă. Aduceți-mi aici! Atunci găina mâhnită lua boaba în cioc, tatăl sorbea un gât de apă și le aduceau pe grindă cocoșelului. Să-i fie bine băiatului cu penele de aur. De la o vreme a început cocoșul să cucurigească. Se pornise să țipe la părinți, că nu-i aduc mâncarea destul de iute, că nu sunt boabele muiate de ajuns și nici apa încălzită bine. Nu mai îmi place aici la voi, le striga cocoșelul. Sunteți păsări de rând, iar eu sunt cocoșel de soi și am să plec în lume. Să nu pleci, cocoșelule, se ruga găina, că te va prinde bucătarul și o să te pună pe frigare. Ba, am să plec. Am auzit chiar ieri pe o vrăbiuță că o domniță, fata cea mare a lui Vodă, se mărită. Am să mă duc să o iau de nevastă, să cer și o dregătorie acolo prin palat. Curigea cocoșul și îi spunea, vezi de treabă, cocoșel, nu sări din lac în puț. Găina îi spunea, cine se fudulește, se poticnește. Dar cocoșelul răspundea, să nu mă învățați voi pe mine ce să fac. Și a zburat de pe grindă, jos în coteț. A sărit apoi gardul ce împrejmuia ograda și a plecat. Mergea și spunea tuturor, priviți-mă și vă minunați, eu sunt cocoșelul cu penele de aur. Și unde merge așa grăbit? Îl întreba câte cineva. Iar cocoșelul le răspundea trufaș. Am plecat să mă însor cu o fată de domnitor, să mă fac și dregător. Și-a mers, și-a mers. Mult o fi mers, puțin o fi mers, nu știu. Dar el pornise primăvara și până să ajungă la târgul cel mare, unde sta Vodă, venise vara. Și era o căldură de secau pâraiele și se usca iarba verde a câmpului. Mergând așa, cocoșelul ajunse lângă o fântână. De căldură, fântâna era aproape cu totul secată. Îndură-te, cocoșel, și adă-mi în plisc o picătură de apă, s-a rugat fântâna. Adu-mi, te rog, să nu mă usuc. Ce spui? Ce tu spui acolo? S-a minunat cocoșelul. Cum o
o să mă obosesc eu cărându-ți apă ca o slugă. Tu nu știi cine sunt eu? Nu, răspunse fântâna. Cocoșelul a început să se laude. Nu mă cunoști? Eu sunt cocoșelul cu pene aurii și am plecat să mă însor cu fată de domnitor să mă fac și dregător. Oricine ai fi, a zis fântâna, de apă vei avea și tu vreodată nevoie. Ce? Tu crezi că eu o să am nevoie vreodată de apa ta cea tulbure? Eu o să beau la nuntă cu domnița apă limpede și vin din pivnița lui Vodă. Până ce apa limpede nu o vei vedea, apa cea tulbure nu o lepăda, a mai rostit fântâna. Dar cocoșelul n-a vrut să țină seama de nimica. A plecat mai departe cântând. Și iată l-a ajuns lângă un foc. Iar focul se stingea că nici o adiere nu sufla. Hei, cocoșel, a zis focul, bate puțin cu aripa să mă înviorez. Cum ai spus? Să te slujesc eu? Tu nu știi pe cine ai în față. E adevărat, nu știu, a răspuns focul. Și cocoșelul, după ce s-a lăudat iarăși cu penele de aur, a adăugat mai sigur de el ca totdeauna. Și am plecat să mă însor cu fată de domnitor să mă fac și dregător. Chiar dacă e așa, a glăsuit focul, de mine poți ai și tu vreodată nevoie. Eu nu mă tem de tine, focule, nici că o să ajung la mila ta vreodată, a grăit cocoșelul cu mândrie. Să fie numai cum spui tu, să nu fie cum bănuiesc eu, a dat răspuns focul. Și află, cocoșelule, că focul de te cuprinde, a nevoie îl mai pot stinge. Dar cocoșelul nici nu mai auzi, era departe. Mergea și cânta, cânta și mergea. Deodată, când nu mai era mult până la târgul unde era palatul lui Vodă, se întâlnește cocoșelul cu vântul. Uf, măi cocoșelule, a suspinat vântul, ajută-mă, de atâta căldură mă prăpădesc, dă tu puțin, numai puțin de tot din aripă, să-mi vii o leacă în fire. Hazliu ești, vântule! Cum crezi tu că am să te slujesc eu? Se vede treaba că nu știi cine sunt. Nu știu, a zis vântul sleit cu totul de puteri. Ei, eu sunt cocoș cu penele aurii și am pornit să mă însor cu fată de domnitor să mă fac și dregător. S-a fudulit din nou cocoșul. Oricine ai fi, a murmurat iar vântul abia ținându-se să nu adoarmă cu totul. De mine poți oricând să ai nevoie. Și află, măi cocoșel, cu trufia poți ieși în lume, dar ea întraistă nu-ți spune. Cocoșelul a plecat însă mai departe. Tocmai se vedea în zare târgul. Și ajunse la curtea lui Vodă. Vodă se pregătea tocmai să stea la masă. Cocoșelul a sărit pe trepte, în tindă, în cămara lui Vodă și țop pe masă înaintea lui strigând. Priviți-mă! Am penele de aur și am venit să mă însor cu fată de domnitor să mă fac și dregător.
și n-a apucat să spună nimic mai departe. Cum de-a intrat aici asemenea cocoșobraznic? A strigat Vodă. Iar dregătorii ce se aflau în preajmă, auzindu-l pe cocoșel ce spune, s-au repezit într-o clipă. L-au prins și l-au dat lui Vodă. Să vină bucătarul! A poruncit Vodă. Și bucătarul a intrat pe ușă. Să-l pui în frigare, a mai zis Vodă. Doar penele să le păstrezi. De pene nu mă lipsesc. Abia atunci cocoșelul și-a amintit cuvintele mamei sale. L-a luat bucătarul pe cocoșel, i-a sucit gâtul, l-a opărit cu apă fiartă să-l jumulească de pene. Îndură-te apă și nu mă opări! A început să cârie cocoșul. Ești doar cocoșelul cu penele de aur, a zis apa. Te fuduleai că n-ai nevoie de mine. Și l-a opărit mai tare. Când a fost jumulit, l-a pus în frigare bucătarul și frigarea se învârtea peste jăratec. Dar cocoșul striga: Focule, mă miluiește și nu mă arde! A cârit așa mai fără vlagă. N-ai plecat să te însori cu fată de domnitor să te faci și dregător? L-a întrebat focul. Nu ziceai că n-ai nevoie de mine? Și l-a ars și mai tare. S-a negrit de tot cocoșelul, se făcuse aproape scrum. Atunci s-a mâniat bucătarul, l-a scos pe cocoșel din frigare și l-a aruncat în vânt. Bine ai venit! A început să râdă vântul. Și luând cocoșelul pe aripile sale, l-a zvârlit pe turla cea mai înaltă a palatului lui Vodă, de s-a înfipt într-o țepușă ce se afla acolo, pe turlă. L-a înfipt astfel ca să se poată juca după voie cu cocoșelul. Când are toane, vântul îl bate dintr-o parte sau dintr-alta, îl răsucește, îl învârtește și cocoșelul trebuie să se întoarcă astfel cum bate vântul. De aceea cocoșelul cel ars poartă de atunci numele de cocoșel de vânt.